Băi, jucătorilor, acum o să încercăm un alt fel de scarimaze, tot scarimaze, într-adevăr, dar hai să vedem ce ești cu ăsta. Of, că nu știu cum să... Nu știu cum să... Ce-mi tremură mâinile. Parcă aș fi băut nu știu câte vedre de vin, ia uite. Opa, opa. Haide, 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 haide. Mamă, asta nu prea a fost de groază, mă. Asta chiar nu m-a speriat. M-am așteptat ca asta o să se întâmple. Acest joc este chiar nasol.